Să glumesc pe seamă, nu mă că este preferatul meu Socrates. El spunea, eu nu știu nimic, un sigur lucru știu că nu știu nimic. Exact asta spunea. Iar pe Socrate se pare că era însurat cu o doamnă pe nume Xanthipa. De câte ori bietul bărbat se întorcea acasă, legenda spune că îl cotonogea și că el n-a mai suportat bătaia și că pleacă de acasă și într-un fel sau altul, cam așa începe filozofia. Asta e strada Socrates de astăzi cu atât de multe magazine. Zona aceasta se numea Burgos, era cartierul unde trăiau grecii și evrei. Cavalerii trăiau în colachium sau în casteli și între cele două cartiere exista un zid. Astăzi zidul mai se văd câteva ruine, dar foarte aproape de ce odată era zidul este strada Socrates, cu extrem de multe magazine. Și pentru că ți-ai pus întrebarea, oare ce se întâmplă aici, de exemplu, în această terasă foarte frumoasă, e o biserică foarte veche, din perioada cavalerilor, închinată Sfinților Apostoli, dar cel mai interesant lucru e că aici erau hrăniți săraci. Iar astăzi este o terasă cocktail bar, cu prețuri pe măsură, dar un loc minunat, cu atmosferă unică și este fix vis-a-vis de cea mai mare moschee din orașul medieval, Moschea lui Suleiman Magnificul. E o poveste la fiecare colț aici. Bineînțeles. Și cred că mai ai ceva pentru noi în seara asta, înainte să ne despărțim. Mergem să bem o cafea, un suc într-un loc special? Am o idee genială, care putem spune este cea mai bună publicitate făcută insulei vreodată. E vorba de cel mai cunoscut Nu îmi grec. spune acum, nu? Rămâneți cu noi! Ce-ți place cel mai mult la Rodos? Soarele. Este locul unde soarele va străluci cel puțin 300 de zile din cele 365 de zile ale anului. Îmi place soarele, îmi place albastrul infinit al Mării Egee, îmi plac oamenii. Îmi plac grecii cu care mă înțeleg deja foarte bine, au trecut totuși 20 de ani. Cred că am înfiat foarte multe din mentalitatea grecilor, mai ales că sunteți de aici când am 19 ani. Ce mai îmi place? Nu știu, cred că îmi place totul. Cât de des mai vii tu pe străduțele astea, Ștefania, în timpul tău liber, atunci când nu ghidezi turiștii? Vin să-mi văd prieteni, am ceva prieteni pe strada Socrates sau diverse magazine. Apoi, iarna, de multe ori, în afara, în extrasezon, mă plimb pe această străduțe pentru că îmi lipsește enorm de mult atmosfera, chiar dacă iarna e diferită, atmosfera e mult mai multă liniște și de multe ori descoperi așa anumite chestii pe care habar nu aveam, pentru că pe zi ce trece descoperi și mai multe, și mai multe, și mai multe. Să nu uităm că e un oraș medieval întreg, unul dintre cele mai mari din lume, extrem de bine conservat și atunci oricât de mult aș merge în fiecare zi în orașul medieval, tot mai am ceva de descoperit. Exact. Mi se pare câteodată că parcă străduțele zbântuite de evenimentele istorice, e așa o atmosferă, devii poet în orașul acesta medieval. Și apoi când mai vin în timpul meu liber, evident că vin noaptea la distracție, la cluburi și baruri. Restaurantele sunt unele extrem de bune, unde se mănâncă foarte bine, mai ales mâncarea grecească faimoasă, delicioasă, iar prețurile, zic eu, sunt accesibile în Grecia. If earlier you saw a place where the poor were helped, well, now is the moment to discover a very different spot. We talked about it earlier. It's a place where the rich people used to come.
vedem exact acele articole din ziar când se pare cel mai cunoscut grec, Onassis, a vizitat insula nu numai o dată, de mai multe ori, între anii 58 și 68. Dar partea interesantă, el căsusește aici cu iotul personal și invitatul lui de onoare a fost Winston Churchill. Asta se întâmpla în anii 60. Pot spune că a fost cea mai mare plăceată făcută insule, de altfel dintre primii turiști au fost britanicii, tocmai pentru că Churchill venise aici, iar Onassis, evident le-a făcut reclamă și bucătarul Ianis, care le-a făcut o mâncare deosebită, întotdeauna Onassis prefera să vină, tocmai pentru că era vorba de acest bucătar. Extraordinar, un om și un bucătar extraordinar. Alexis este una dintre cele mai vechi taverne din orașul medieval, de pe strada Socrates. Cu cine a venit aici, Onassis? Acum încep bârfele. Iată, a venit, era îndrăgostit și în perioada aceea de Callas, de Maria Callas. Dar după aceea a venit și cu Jackie, care va deveni soție. Sunt bârfele acelei perioade și totuși să le păstrăm secretul, să nu le divulgăm. Ok, e nepoliticos. Ai un mesaj, Ștefania, oare pentru urmăritorii noștri pe YouTube? Mesajul meu pentru urmăritori, ok, aici sunt urmăritorii. Da. Aveți ce vedea, aveți ce auzi, sunt minunați, trebuie să-i urmăriți mai tot timpul, nu-i lăsați așa în așteptare.